episod de Among Us. Acum eu primul meci din episodul ăsta sunt impostor. Am intrat și am ieșit. Stați. Și o să repeteze asta, cred. Eu mor acum. Haide, mă. Yes. Da. Asta ține și noi 3 like-uri. 1000 de abonați sus mai în fața. Și acum ne vedem în meci. Dar am intrat și un meci. Am făcut și un task, m-a dat cu noi. Și acum noi, hai să terminăm rapid. Oh, nu. Bine, tai. Stați să intrăm aici, că văd că aici avem task-uri. Și închis. Stai că să dau pe asta mai jos, să deschid ușa aici. Ca să pot să ajung. Hai mă, că dați închisă ușa. Închisă. De ce tot mă închide? Uite, am task-ul, uite aici stă. Bine, iar task-ul ăsta mi-e pare foarte ușor. Nu știu cum e voi. Stai că asta mă omoară. Am crezut că am văzut pe cineva și venea să mă omoare. Păi, e acolo. Show speaks. Haideți mai apoi că murim aici. Aici murim. Stați un pic că nu merge. Haide mă că să dau skip. Văd că n-am văzut nimic și toată m-a votat. Și dacă n-am făcut nimic, sunt cum ai dat. Bine. Să mă fantomiță, să-mi termin toate task-urile. Și am pierdut. Bine. Hai ne vedem următorul. Nu știu că am făcut de asta. Am fost un pic panicat, dar m-a dat iarăși este cu impostor. Bine, eu vreau să mă dau impostor. Stai că trebuie să-i dau aici. Bum. Și am tăiat curentul. Și bum. I-a găsit. Nu am văzut par la... Red. Eu ce sunt? Eu sunt pink. Dau red. Dar ce aveți mă cu red, că red s-a dus. Hai că am câștigat. Ce cu meciul ăsta așa de scurte? Nu știu. Hai că ne vedem următorul. Pa! Gata, mă băgă și pe mine meci. O să vă zic. Hashtag-ul de azi e hashtag la mulți ani. Și dacă nu dați hashtag-ul ăsta, nu sunteți. Am văzut este acțiune vede Gruinu Blue is Gruinu. Aici spun green. Asta e omorât. Nu pe albastru bate. Pe green. Că asta nu are nimic, green-ul e. Zic eu că green.
Și acum dacă mor, vreau să vă zic, eu așa acum o să mor. În asta eu acum o să mor. De cât? Fiindcă vine Green după mine să mă omoară. Să dau sub panică. Haide. Haide. Crevmenet. Am pierdut. V-am zis eu că e Green, v-am zis. Hai, ne vedem în următorul meci. Gata, mă băgați pe mine meci, ia sunt cu meci. Dar mai vreau un impostor să-i dau mai la în gât. Haide mă, eu ies. Hai, ne vedem în următorul. Și știi ceva? V-am pupat și poate mai postez, nu sunt sigur că e ziua mea de nume, nu sunt sigur. Hai, pa, v-am pupat, ne vedem mai târziu. Și poate mai acum săptămâni, nu știu când o să postez,